Elena, bună seara Bună seara, Ghenadie! și bun venit tuturor! Astăzi ne-am adunat cu Elena pentru o sesiune de investigație la o temă foarte interesantă. Așa că, Elena, dacă ești pregătită, te rog să te relaxezi. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu? Ok. Bine. La 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maxima posibilă. 1, 2, 3. Acum, la 3, te conectezi cu toată informația legată de alegerile noastre. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Agitație, multe hârtii, persoane multe. Ca și cum de ieri a început acest proces. Telefoane, multe văd. Foarte multă agitație. Aici mă refer în zonele în București, văd. Într-o clădire mare, care este foarte multă agitație, dar multe telefoane care sună, dar totul a început de ieri, nu de azi noapte, de ieri noapte a început agitația asta. Vine continuu aceeași expresie, totul este deja prestabilit. Cine trebuie să iasă și ce trebuie să iasă, doar că nu se divulgă, nu vorbesc de public. Nu se divulgă decât atunci când trebuie anunțat. Jocul de culise, cum am spune, nu se joacă aici. În sensul că toată agitația și tevatura și în momentul să spui acum să întrebi pe vreunul de oriunde, din orice zonă, cât mai șmecher ca și politician, nu are un nume. Telefonul va fi primit, să spunem, atunci când trebuie să fie, în sensul când trebuie să se anunțe rezultatul, cu 5 minute înainte de a se termina stop joc numărat ce se numără, se primește anunțul oficial cine. Până atunci nu are voie nimeni să știe și asta nu are legătură cu publicul. Vorbesc că nu are nimeni voie să știe în sensul acolo, la ei, nici măcar ei dacă îi întrebi, nu au cum să știe. Sunt doar speculații. Foarte multe speculații. Supoziții și speculații. Asta se vede. Oricum se primește din un telefon din afară, din exterior, cum am spune, pe o linie secretă.
acest telefon care va sosi în 2 zile. Ce definesc cu exactitate alegerile într-o democrație? O idee definește. O idee de democrație, de liberă alegere. Doar o idee. Doar o idee. E o idee insuflată, care calmează spiritele, care conferă o iluzie. O iluzie. O stare în conștiința colectivă aș spune, de calmitate, pentru că este ca un program foarte bine insuflat în conștiința tuturor de masă și observ prin unde radio. Foarte bine este. Adică se face un fel de inducție prin undele radio la nivel de public, de populație, cum că alegerile sunt corecte sau că tu alegi. Asta se percepe cel mai pregnant cuvânt, că tu alegi. Doar că să te facă să crezi că tu alegi. Vorbim aici, nu în alte țări, aici. Ne raportăm fix pe aici. Se folosesc tot felul de dispozitive, sunete, mai sus sau mai jos ca frecvență, mesaje subliminale, prin orice influență media, prin impulsuri în sensul, sunt niște dispozitive, ai spune că e ca la codul Morse, care în momentul când tastezi, că se tastează, se emit niște sunete care se propagă, foarte subtile, în care ești programat să crezi că tu ai ales. Vorbim în populație. 98% din conștiința colectivă este în această credință că ei chiar aleg, dar cu o convingere și o tărie nu o poți destructura. Blochează analiza? Ce analiză? Fiecare A mentalului? A mentalului? Nu-ți blochează analiza. Este deja, cum se spune, analiza înseamnă folosi mentalul. Nu, se folosește inducția pe mental, pe nivel de conștiință. Nu, se blochează mai mult partea intuitivă. Nici măcar analiza. Când spui analiza, are legătură directă doar cu partea mentală. Nu, partea conștientă. Da, îți blochează intuiția. Sunt foarte mulți factori care îți blochează. Dar acum, în prezent, nu se mai... Cum să zic, programarea este făcută de 40 de ani încoace, în sensul că vremurile se știau cum se vor schimba, totul este linear. Așa că sunt foarte calmi și liniștiți că totul merge așa cum trebuie la nivel de populație, că mai sunt cât răzleți colo, nu prezintă un pericol, este necesar să existe și cât un răzleț, pentru este ca și cum pun mai mult fundament
a ceea ce ei au insuflat deja. E ca o reclamă negativă care te propagă în sus. Și totuși, de ce considerăm votul un drept fundamental al nostru? Păi de când asta înseamnă să mă duc în istorie, a fi un drept este normal, nu este că îl considerăm, ar fi o normalitate, este normal și necesar, cum ar trebui să fie. În țările mai puțin dezvoltate economic, nu atâta timp cât te afli sub o stăpânire și o tutelă comunitară în sensul de extern, cum este că aparții unei comunități gen Uniunea Europeană sau ori eu știu unde mai aparțin alții, ești supus unei majorități, adică unor state mai puternice ca. Și aici totul ține, că m-am uitat, am văzut și alte țări mai puțin dezvoltate economic, dar care au știut să se impună. Ține de, nu de popor în sine. Vine să spun de originea noastră ca și popor. De când se observă pe țara aceasta ca și populație, un procent destul de mare, vorbim de istorie în țării, cumva se percepe cuvântul se vinde ușor. Se vinde ușor nu țara, în speță persoanele de la conducere. Se vând ușor, adică înțelegi ce zic. Da. Ține de coloana vertebrală a conducătorilor. Neavând coloană vertebrală decât scriptic, în sensul că frica este mai puternică decât curajul și nivelul și programele de supunere nu au curaj să preiei controlul de unul singur. Percep percep cuvintele țara oricum este vândută deja. Nu vorbim de populație. La alt nivel. În sensul că scena politică este doar un joc de teatru în care directivele vin sau se dau în funcție de conducerea, care nu vorbim de Parlamentul României, ci de european. Ești supus ca minoritar unei majorități. Cine se află în spatele cortinei? La ce să mă... Alege. Nu, la ce să mă uit? La metafizic sau la fizic? Nu, la fizic până când. Stai că mi apare acea femeie. Uniunea Europeană, Bruxelles, Ursula. Mi apar imaginile. Tu ai pus întrebarea și se conturau imagini. Și văd, nu știu de ce apare și președintele Franței, probabil aici sunt țările care, să spun, sunt în Uniunea Europeană mai puternic economic și atunci deciziile să iau de către alții. Bine, la 3 îmi spui cine în metafizic se află după cortină.
1, 2, 3. Este ambigu ca imagine. Se percepe foarte mult pe țara aceasta Draco. Cultul Draco. Ca și stăpânire. Asta se vede. Și se vede și o acvilă, în sens că văd cu ghearele acelea o acvilă care ține ghearele. Dar acvila este un falconoid. Adică sufletul vândut acestei entități falconoide, iar entitățile de Draco să dețină, cum să spun, se percepe agresivitatea să te țină cu capul în jos plecat, într-o supunere. Un suflu care se duce către acea acvilă și culmea că se găsește în folclorul românesc și în tot ce ține de cultura străveche a dacilor, a strămoșilor noștri, se știa că pe steagul României era vulturul. Această acvilă a apărut întotdeauna, dar ridicată la un rang de superioritate și acum în metafizic se percepe suflul acestei țări se duce către această entitate. Iar menținerea în obediență, supunere, agresivitate și destrămare, că toate sunt pe negativ celălalt, sunt în preponderență, dar văd aici răspândire. Răspândire, nu există o singură entitate care deține monopolul. În speță entitățile draconiene. Adică la orice formă de graniță între alte specii vorbim, ei dețin monopolul. Sunt și alte entități care tind? Șerpi. Și dracu. Care aparțin ca și este o subspecie a acestora. Atât se vede. Mai sunt alte interferențe mai subtile, se percepe o hidră. Asta e pe sub pământ, dar nu peste tot. Depinde de ce influențe. Este ca o hidră, nu animalul hidra, care se știe din cărți. Mituri. Nu, în mitologie ăla este, nu vorbesc de animalul hidra. Se percepe de jur împrejurul, este care menține, cum să spun, că se plimbă în jurul țării ca la graniță, știi? Așa. De jur împrejurul țării, ca și granițe, se percepe această influență a acestei entități, dar se percepe ca un șanț roșiatic între orice țară și această țară. Aoleu, stai că mă deconectez de aici. Deci m-a luat toate mâncărimile de piele când m-am apropiat de ea. Totul mă mănâncă acum. La 3 te distanțezi această entitate. 1, 2, 3. M-am dus prea aproape și simți că te mănâncă pielea când e o energie urâțică, în sensul că este roșiatică energia și se percepe între orice țară și de jur împrejurul țării și a noastră ca un șanț roșiatic. Și acum văd imagine de ce în cei care ce erau prezicători, Baba Vanga și mai știu cine, Nostradamus,
spuneau că văd în jurul României flăcările acelea de foc, dar este în exterior și că aici țara e aparată. Da, apărată de această entitate. Și acele flăcări, de fapt, nu sunt flăcări, că vezi, m-am dus foarte aproape. Se percepe ca o linie trasată, seamănă ca un șănțuleț micuț, nu te gândi la ce diametru, roșiatic. Dar așa e delimitată Ce granița. reprezintă interesul cuiva? Nu, te gândești, nu. E pe acolo circulă asta. E șanțul ei pe unde circulă. Și asta e culoarea. Ai spus despre influența din partea părții europene. Este și influența din partea răsăriteană, să spunem, din partea Rusiei? Zero. Adică ar fi, să zicem, și dacă ai vrea, în pătura asta nu intră. Nu intră nimic. E o structură atât de prea mult timp făcută încât să mai poți să destructurezi ceva. Adică E prea mare densitatea, da? E ca la un program, da, densitatea este prea mare, este cum să spun eu, care are cum să zic, e un program de sine stătător bine stabilit. Și punct. Care funcționează de mai mulți ani? Da. Ai spus cifra 40. De atunci am văzut, da, deoarece de atunci au început primele, să spunem, orientări, eu văd o carte în care era primită, în care se scria din partea Europei cum se trimitea, că se pun bazele de structurării comuniste, știi, totul era transcris deja. Stipulat punct da, pe punct. Premergător înainte cu câțiva ani s-a pus la punct ce s-a pus. Demontarea vechiului sistem comunism, dar nu a început brusc peste noapte, hai să te dau jos, nu. Și a început cu mult mai înainte această strategie și nu doar în raport cu România, cu toate țările comuniste. Când au căzut sistemul comunist, totul a fost ca o condică în care au fost transcrise cu mult timp înainte. Cum influențează mass media alegerile noastre? Într-o minciună. Induc în eroare, mint, vânduți, bani, tac, care știu, influențează negativ. Nu au voie și oricum spun doar ce li se spune să spună. Deci ce să influențeze? Prost și negativ. Ce rol joacă banii în câștigarea unei alegeri? Stai că banii ăștia care am văzut au legătură cu mass media. Tu acum faci referire la altceva. Da, la altceva. Păi nu e cumpărat guvernul să spun că ești cumpărat. Nu, ești doar condus de... Asta e că era să zic ceva. O prostie. Care bani? Banii care se dau alegătorilor. Să tacă din gură, poate, sau... Care bani? Să aleagă corect. Cine alege corect? Asta este doar ceea ce se dă pe media. Ce aveți, fraților, îmi vine să spun. Chiar credeți prostia asta? Deci de unde văd eu aici ceea ce se vede pe media, cancanul, pro și contra, că este un cancan, că ăia ia banul, că ăia fac, că ăia dreg, ce se spune este praf în noi, nu există. Este doar un circ care doar media a luat banii.
Este doar un circ. În rest, nimeni n-a luat niciun ban. De unde să ia bani? De la Ursula? Păi că aia vine telefonul cu 5 minute înainte să se închidă roata norocului, era să zic. Calculatorul cu stop numărat voturi. E și asta tot roata norocului. Sunt oamenii bine informați înainte de a alege. Ce să fie informații? Despre... Deci Despre în momentul când candidați, pui întrebările, nu vin răspunsuri că nu există. Deci, atâta timp cât media îți insuflă ceea ce ți insuflă, nu ai întrebarea că bine informați, de-aia nu apare răspunsul și apare constant o utopie, știi? Și nu am ce să redau. Sunt oamenii bine influențați, îți răspund. Înainte de alegeri, foarte bine influențați. Și se percepe foarte multă agresivitate în conștiințe. Multă, multă. Pro și contra. Atât de mult se exacerbează cu agresivitatea încât la maxim. care sunt principiile de alegere a candidaților? Nu există. Totul este deja, observ o relativitate, în sensul că de atâția ani de zile se știe despre telefonul care trebuie să sosească. Restul doar așteaptă, tremură. Uite, acum e posibil să văd niște bani. A da bani nu ai cum. Cei candidații care s-au înscris pe linie, să spunem, nu au cui să dea bani, pentru că telefonul respectiv, cu alesul respectiv, vine din exterior. Iar bani ca să dea din cei aleși unor persoane este doar pe media. Persoane fizice, să spunem că este unul care e înscris, nu dăm nume, pe lista candidaților și vrea să mituiască, să spunem, un număr de X persoane. Să știi că nu se mai practică asta, se practică altceva. X persoane nu există, în sensul că buletinele de vot sunt doar CNP-uri inventate sau luate dintr-o evidență a populației, persoane decedate de mult. Acum se înțelege? Nu se mai practică asta cu banii. În prezentul de astăzi. Dar practica poate. Iar nu se dă bani decât pe media. Pentru a menține populația într-o stare. Telefonul va fi venit cu 5 minute înainte și se anunță fix când se pune stop și atunci se știe. Restul până atunci nimeni nu știe nimic. Și telefonul vine doar către om general din cadrul SRI. Nici măcar în Parlament la cineva. Comisia electorală este la curent cu acest telefon? Întotdeauna. Știe pentru că este aceeași procedură. Dar candidații? Da. Dar nici ei nu știu cine va fi. Sunt roluri care s-au împărțit din start? Sunt ce? Roluri
La ce te referi? Că nu înțeleg. La spectacolul care se numește alegerile. Nu neapărat, oricum. Nu. Nu că s-a împărțit de către cineva terță persoană, nu. Ei fac asta că unul dintre ei crede că el va fi ales. E ca la Miss Univers. Și totuși, de ce unii oameni cred că votul lor nu contează? În mare parte din cauza că s-au săturat de atâtea minciuni, pentru că în anii trecuți până în prezent au votat și au văzut că au simțit și au și văzut, s-au convins că jocul este făcut în spate și că populații se aruncă praf în ochi și se simt într-o stare minoritară, oricum știu și simt ca mulți alții că țara este vândută deja, că alții ne conduc pe noi, iar spectacolul din sfera politică de aici este doar așa să fie, să ne prefacem că ne conducem o țară, dar conducerea vine prin, cum să spun, nimic nu faci pe interior până nu ceri acordul la exterior. Nu este nicio diferență între istoria României când era supusă Imperiului Otoman, să spunem, cum este și prezentul. Astăzi să scrie, să zicem, astăzi, mâine este o istorie, tot ce s-a trăit până astăzi, supusă Uniunii Europene, vestului, da? Sub un alt imperiu cu o față de democrată, care sub egida că îți dorește binele, te subjugă și te, cum să zic, te văd îndoit, aia vedeam, te îndoaie. Istoria este aceeași, doar cu alte măști, alte, mai modern. Da, este aceeași. Alte lozinci? Da, este aceeași. Nu mai ești supus Imperiului Otoman, cum era în istorie, care pe atunci, chiar să spun, poporul, având coloană vertebrală și au fost care s-au născut, măi, s-au ridicat de a, cum să spun, de a avea o venă, să fie autentic aici, să nu se mai supună datorită cum era birurilor și tot ce subjuca poporul, aceia care erau, în prezent nu mai există de ani de zile acest lucru. Deci, diferența între trecut și prezent, am schimbat imperiul de la otoman la vest, Uniunea Europeană. Iar atât timp cât te conduce o entitate șarpe, nu vorbesc de România, cine stăpânește corpul acelei femei, seamănă cu o cobră, așa când te intri în ADN-ul ei energetic. Ce să spunem? Am schimbat pălăria. Este aceeași expresia românească. Suntem sub aceeași supunere către altcineva mai modern în prezent. Dar dacă vorbim despre procentaj, este același procentaj în trecut și în prezent? La ce mă uit la procentaj? La supunere, la... Este mai mic, deoarece populația numeric a țării era mai
mică în trecut, în istorie, decât în prezent. La asta mă refer, dar la alt procentaj mă pot uita la câți aveau din populație sau să spunem din conducerea, pe vremea aceea conducătorul se ridica din mulțime, nu neapărat, și nu mă refer la Alexandru Ioan Cuza, care e pus din exterior, care toți au fost urmași al unor ADN evrei și nu mă refer la speța asta masonică care conduce lumea, dar nu, mă refer istoria aia veche, de mult, când vorbesc de imperiu, când era stăpânirea Imperiului Otoman. Atunci mă refer, nu restul, modernismul, cu regii, cu regina, care deja au vândut țara de mult, de pe bucăți. Ei au început în primul rând să o vândă. Ce mi-o luau eu cu hate. Cum influențează propaganda și publicitatea percepția noastră despre alegeri? Se menține într-o stare de credibilitate, într-o stare de a crede, îți induce, este o influență reală. Deci are un efect de influență. Care este rolul partidelor politice în organizarea legilor? De ideologii văd. Mențin niște ideologii. Fiecare în dreptul lor. Se percepe o semi-colaborare între partidele politice, dar există constant conflicte mognite de interese. Interese care vorbim de veniturile de aici din țară. Ce se vinde, ce se cumpără, care să-și ia banul, care să subjuge pe altul, ce mai e de vândut, vorbim de achiziții, totul e până la bani, mai are să mai vândă. Oricum. Nu știu ce mai e de vândut. Există alternative la legile tradiționale pentru a reprezenta voința poporului? Nu percep nimic. Nu se percepe nimic, nu vine nimic. Putem considera că legile noastre nu sunt ale noastre, da? Nu neapărat. Tu când spui noastre, inclus poporul. Da. Nu a cerut nimeni părerea poporului. De asta nu se vede nimic. Legile sunt făcute de cei care sunt în statul guvernamental, nu de către popor. Totul ne este insuflat, totul ne este... Dar nu vorbesc doar de România. La nivel de Vorbesc stat. în general. Da. Legile nu sunt făcute atât de mult în favoarea poporului, ci în defavoarea poporului. În subliminal, atât timp cât un cetățean dintr-o țară respectivă este atât de mult constrâns și subjugat din punct de vedere financiar, prin tot felul de taxe inventate, și nu le-a inventat poporul, le-a inventat cei care sunt acolo, taxe de subjugă inventate din orice, aparțin unui sistem deja formatat ca să stoarcă bani pe populație, de pe populație. Legile nu sunt făcute decât de a supune, a extrage și în favoarea celor care se află
la conducere, nu în favoarea poporului. Niciodată nu s-a cerut părerea poporului. Doar li s-a arătat, li s-a impus. Se percepe atât de puternică chestia asta de ce poporul nu are reacție, se menține atât de mult obediența și supunerea la nivel subliminal, încât poporul român nu mai are reacție la orice îi se spune, îi se impune, și asta în ultimii 30-40 de ani s-a structurat foarte bine în conștiința colectivă. Orică este în afară, orică este în interior, nimeni la nivel de conștiință că este colectivă, stai în țara asta, nu contează, nu mai are reacție. Este doar o acceptare și o supunere. Ca să vezi diferența de programare. Înțelegi acum? Există diferențe între poporul român care nu mai are reacție din conștiința colectivă și alte popoare, state care încep răzlesc prin rebeli, prin nu știu ce, să aibă reacție. Că nu contează din ce țară, dar au totuși o reacție și în momentul când există o reacție, există un lanț și înseamnă și o coordonare și o uniune. Aici nu. Dorința de ce a fost? Programarea a fost de dezbină și condu. Dezbinare și supunere ca să poți să conduci. Pentru că în venă, în acest popor, se află vorba aceea, avem sângele ăla care este, ai spune, un pic contaminat cu seminții care au tot trecut peste aceste pământuri care și-au pus amprenta și există, în afară de starea de supunere, care este per exterior, există din interior ai spune, se percepe ca o revoltă. În momentul când e revoltă, e ca la vulcan. În momentul când aia explodează, se poate schimba ceva, dar se menține special un popor dezbinat, răspândit, exploatat, că altfel forța, dacă ar fi fost în interior, nefiind atâtea programări peste, cum să zic, s-ar răscula încât ăștia n-ar mai fi niciunul la conducere. Se știe, dar întotdeauna din exterior popoare mai puternice au perceput energia locală. Energia influențează, cum am spune noi, spiritul, da? Energia locală, înseamnă locul, pământul, influențează, că vrei sau că nu vrei, în subliminal ființa. Dacă alții nu te-ar programa și nu te-ar supune, energia ar da foc la alții, ar fi foarte puternică. Și atunci ce e cel mai ușor așa? Hai că îi facem bucățele ca să putem putem să-i supunem. Adică îi împrăștim ca să nu aibă o putere. Va provoca acest scrutin careva conflicte și dezbinări în societate mai mari decât au fost până acum? Pe linia viitorului, zi să mă uit. Da. Păi hai să mă duc, că acum eu sunt tot în prezent, deoarece sunt foarte multe Număr de la 1 la programate. 3 și mergi în viitorul apropiat. 1, 2, 3. Nu apropiat. Nu apropiat. Bine, mergi
La Nu, 3. nu, răspunsul este nu în viitorul apropiat, se vede. Ah, da. Bine. Nu în viitor Nu apropiat. te-am înțeles corect. Bine. Elena, la 3. Te deconectezi de la tematică. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Rupem toate legăturile, conexiuni de la toți, de la toate energiile și entitățile cu care am contactat. Ne curățim de toate rezidurile energetice străine din această sesiune. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. Ne ridicăm nivelele energetice și vibrațiile până la maxima posibilă. Și la 3 te întorci aici și acum de unde se aude glasul meu. 1. Partea subliminală revine la corpul fizic, aducând energie, aducând forță, aducând potențial. Te simți liberă, împlinită, energică, fericită și iubită. 2. Corpul fizic e mai tânăr, mai sănătos, mai dinamic. 3. Ești aici și acum. Da, Irena, asta a fost tema investigații de astăzi, deoarece mâine este o zi așa, când trebuie de ales ceva. Îți mulțumesc mult pentru participare la investigație. Sper că rezultatul investigației va fi și pentru cei care ne privesc interesant și vom decide singuri fiecare ce alegem, unde alegem și oare alegem. Îți mulțumesc mult și mulțumim și celor care ne privesc. O zi minunată, numai bine, la revedere! La revedere!